Dar cine e fetica asta? Sunt logodnica lui și urmează să ne căsătorim. Spania! Ce-i fa? Ia vină în fanta, ia stai nițel aici, nu pleci nicăieri! Ce? Știi ce a zis asta? Ce? Că e muierea lui medalion! Mamă! Aoleu! Mama ta? Aoleu, medalioane! Stai aici, tu. Hai, mama! Ia vino, fănițel, că am o vorbă cu tine. Hai, hai, hai! Hai că vreau să spun ceva. Ești muiera lui medalion, a? Da? Hai, femeie! De ce, mă? Tiraia, dracu, să fii tu! De curvă! De românca spurcată ce ai! Că te omor, te călc în picioare! Te călc în picioare! Dă-mi drumul! Dă-mi drumul! Dă-mi drumul! Stau până poliție! Aoleu, stai, vrei! Stai, stai, ho! Că n-au stricat nimica! Curva aia ne-a stricat casa! Aoleu, medalioane, ce-ai făcut? Unde-i fata aia? La dracu! E fata aia la dracu să o ia! Nu! Nu pleca, medalioane! Nu pleca! Nu pleci! Nu pleca, domnule! Facem de râs. Unde e? Unde-i fata aia, te-am întrebat? Am bătut-o. E bine? Ce ai făcut? Uite așa, bătut-o! Pleca! Ne omoară tactul! Pleca, fă, din calea mea! Irina! Irina, stai! Irina! Ce, domnule, mă cunoști de undeva? Mă scuzi, căutam o fată așa îmbrăcată ca tine, blondă, n-ai văzut-o? Săracul de tine, tu te și tratează-te că ești pericol public, sincer. Poți să fii o nefericită! Omul pe care mi l-a zanăs are nevastă și la oraș! Nu e fără nevastă, n-auzi că e logodnică! Te mă, dragul! Logodnică, pe dreacu, voi, mămică, n-ai văzut cum a alergat după ea ca un turbat? Lua-o ar dreacu de urâtă! Eu nu m-am mai mărit! Nu m-am mai mărit! O să mă duc la tata și o să-i zic să-mi găsească pe unul chiar și fără picere! Eu nu m-am mai mărit! Face! Nu mă da! Eu mor și tu faci de mărit! Păi nu-mi umpleți voi mie casa de rușine! Frumos, frumos, nu mai da fără ea! Nu mai da, tu nu vezi că este o rochie de mireasă? Ce vrei să strici rochia? Și așa e bătută ea de soartă. Aoleo! Și tacina e bătută ea de soartă, fă! Ce ai amuțit? Da tine, fă, berleuza, dracu! Păi nu poc nici adineuri în fața mea! Da tine, de soartă! Da tine! Dacă medalionul ne-a băgat ferul roșu în pet, de asta ce zici? Păi, să nu te lești tu, fata, băiatul meu! Auzi, păi, ce fă? Voi să ziceți moda prostea, că v-a făcut cinstea, că n-ai tu, fată, de nasul lui băiatul meu! Auzi, fă, ce zice? Ce fă, te dar rotundă că ai pistuleț? Pistolet, fă, țărancă, dracu, nomadă ce ești. Euliu, Patricia, căs! Ce fă-ți, e frică? Te mor de frică. Că nu mă murdăresc eu de sânge, eu și cu familia mea, pentru niște sărăntoși de România ce sunt. Aoleu! Uite așa, e tăna spurcată să fii, na! Și tu, și tot nemul tău! Aoleu, fă spurcată să fii tu! Aoleu, e bucată! Uite, mă, ce-ai făcut cu fuză! Din cărcile dracului! Ce-ai chinuit? Da, fă
plină. Știți, nu aveți nici cu ce să vă spălați, sunteți niște... Dă-te-mă, dracu! Dă-te-mă, dracu, dacilea! Gata, ia fă cercelul. Gata! Mi-a pierdut și cercelul. Să văd eu acum cum îi explicați voi, lui state, toată panorama asta. Treci la schimbat! Haide! Au ce murdare ești la os! Hai fă și tu, gata! E bine, dracu! Eu? Da, mă, lăsați-mă, dracu, în pace! Ce, eu am fată de măritat? Atea, dracu, viață! Da, țupă! Țupă, tu n-au uitat ce țupă! Scoate picioare! Tăceți, tăceți, bă! Bă, frig, bă, puținia, dracu, nu ți-a spus, bă! Tăceți, bă, să mă nu ți-a spus, bă, bă! Ce om oare să mă perfă? Păi nu ți-a spus, bă! Omă, la roza de plâns, bă! O să te omor, tu, acum, bă, nu ți-a spus să nu te bagi, nu ți-a spus! Bă, să nu te bagi! Nu ți-a spus să ți gura aia furcată, bă, că te desfigurez! Te desfigurez, bă! Taci din gură, taci! Ală, mai omoră, bă! Nu ți-a spus să nu te bagi, fără! Mai da, bă! Dar ce mai va tu, bă? Pentru că strângi nunta, fă! Și globul tâmpitul! Să vă rog copiii mei, bă! Taci! Taci! În picioare! În picioare, imediat! Fă! Fă! Ce treabă ai tu, fă? Ce treabă ai tu cu românca, fă? Ce treabă ai tu, fă, cu ce face el la București, fă? Amantă e amantă, nevastă e nevastă, fă! La amantă să duce el, fă, ca să facă copii! Nu se duce la amantă ca să facă copii! Nu te-a învățat, mă, da! Da, mă, da, eu am zis, da! Îi mai bași la lie bol în cap! Uite cum facem! Oh! Oh! O să mă omor tu pe mine! Îl aducem pe medelionul ca să locuiască aceea, că e casa asta cu destule camere. Bun. Și de aceea e treaba lui ce face la oraș. Ai înțeles? Ce? Ai înțeles? Să vă intre în cap bine. Ție șloaie. Nunta merge mai departe. Auzi tu? Nunta merge mai departe, firața ale dracului, să fiți de emancipatinii dracului de la Paris. Emancipatinii dracului, că v-am emancipat eu! Pe banii mei, fă! Dar pe mană v-ați emancipat. I-a venit? Dacă nu vrei să stai de vorbă cu mine, pleci! De ce bate la ea? Dar-i trebuie vreun motiv? Știi foarte bine că la țigan poate să o bată când vrea el. E muierea lui. Am fost astăzi într-un magazin. L-am văzut pe medalion cu o româncă. Și suferit? Suferit pe dracu. Nu îți dai seama. Vreau ghicit la mine, ca la el. M-ai văzut? Văzut ce vrut omor la el. Ghicit. Ajutam pe lui. Așa zi-te. Multe cumpene. Multe cumpene o să ai în viață. Nu înțeleg. Adică o să ai o viață nașpa, grea. Tu nu o să stai niciodată într-un singur loc. Așa tot viața mea. O să ai un copil cât de curând. Nu pot să cred. Cu o țigancă. Eu o țigancă? Nu pot să cred. Uite iar. Nu mă înșel niciodată.
Rosa. Eu nu iubesc țigani. E sigur? Iubesc țigani, dar promis. Tocmai ți-am zis că Medalion se întâlnește cu o româncă într-un magazin. Și legea tău țiganesc? A, nu le știi. Nu le știi încă, nu? Păi tu promis. Vrei să-ți arăt eu care e prima lege țigărească? Hă? Să iubești cu inima de țigan. Ai înțeles? Salut, sunt Lucian Viziru și te aștept pe canalul meu care se numește Familia Viziru. Linkul îl găsești în descrierea de mai jos. Sper să ne vedem în curând. Bye, bye!